Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului, pentru că tot omul pe această planetă aspiră să fie perfect, să atingă stadiul de expresie perfectă a propriului său sine. Mi-am propus să vă vorbesc astăzi despre cele 3 stări de agregare în care se poate afla oricare dintre voi la un anumit moment în viața voastră. Totodată vreau să specific că această stare de perfecțiune este regăsită în toate culturile mari ale lumii. În islam îi se spune stadiul de insani kamil, adică uniunea perfectă între om și spirit. În iudaism îi se spune Adam Kadmon, omul desăvârșit, cel care a comasat în interiorul său atât stadiul său material cât și stadiul său spiritual. Și totodată este vorba de omul iluminat în toate celelalte culturi ale lumii. Acest stadiu poate fi atins de fiecare om aflat pe această planetă, dar cu toții vom porni de la elementul pământ, despre care vă voi vorbi pe larg astăzi, mai ales că se apropie un eveniment astrologic important și anume luna nouă în Taur. Taurul este un semn zodiacal asociat cu pământul, dar care nu este lipsit de importanță, ci este esențial în dezvoltarea cu adevărat a divinității din noi. Astăzi vreau să vă vorbesc prin urmare, așa cum am făcut și pe postarea pe care am pus-o atât pe Facebook cât și pe YouTube, despre cele 3 stări de agregare ale fiecărui om. Și spuneam eu că există o stare numită observator, există o altă stare care se numește emițător, este o denumire cu care am venit eu, voi puteți să-i găsiți orice altă denumire, și totodată există și starea de experimentator, cel care experimentează viața din punct de vedere fizic-material în plan concret. Stadiul de observator este stadiul acela imperceptibil pe care îl avem cu toții în liniștea gândurilor noastre. Atunci când mintea noastră este inactivă, când ne trezim de dimineață, în general starea de observator poate fi simțită la primele ore ale dimineții, poate fi simțită într-o stare meditativă sau într-o stare contemplativă. Atunci când mergeți undeva la munte, la mare și vă bucurați de aerul curat sau de briza frumoasă a mării, și aveți așa o stare de euforie și de armonie deplină cu interiorul vostru în care conștientizați că tot ce există este absolut perfect așa cum este. Această stare de observator este o stare care ne împresoară întregul subconștient, este o stare care ne ghidează pe tot parcursul zilelor noastre și pe tot parcursul nopților noastre, da? Este activ în permanență, este cel care nu doarme niciodată, este cel care veghează în permanență și cel care observă și experimentează tot ce se poate experimenta, dar doar în tăcere. Este acest observator mut, tăcut, care stă undeva în spatele conștiinței noastre și de unde originează absolut totul. A doua fază de agregare, sau a doua stare de agregare, dacă vreți, este faza de emițător. Emițătorul este puternic conectat la observator. Primește mesajele divine, primește această armonie și pace interioară și capătă foarte, foarte multă inspirație pentru a face și a acționa într-un anume fel pe acest pământ. Această stare de emițător este prevalentă în general pe parcursul zilei, dar apare în momente disparate, atunci când avem o inspirație să spunem ceva, să facem ceva, să acționăm într-un anume fel. Starea de emițător se găsește practic în talentul nostru sau în harul nostru. Atunci când fiecare dintre noi își pune la bătaie specializarea, cunoașterea, capacitățile, abilitățile sale pentru a crea ceva, este într-o stare de emițător. El poate să își canalizeze energia divină și să scoată ceva la exterior care are legătură cu mesajul divin. Devine practic o antenă pentru toată această energie voltaică care se descarcă prin el. Emițător poate fi oricare dintre noi în diverse moduri. Dacă ești bucătar, vei face cea mai inspirată rețetă pe care o poate gândi sau o poate imagina cineva. Dacă ești un strungar, vei putea să faci toate treburile pe care le faci în mod perfect. Dacă ești un bun vorbitor sau un bun orator, vei avea un discurs care va exalta sufletele celor din jur și așa mai departe. A treia stare de agregare este starea de experimentator, spuneam eu. Experimentatorul este acel corp fizic pe care îl posedăm cu toții, care trăiește în această lume duală, lovindu-se prin contrast de lucrurile care nu-i plac,
descoperind lucrurile care îi plac. Lovindu-se de greutăți, descoperă calea pentru a merge cât mai liniștit și mai împăcat înainte. Așa că, în general, acest experimentator este, dacă vreți, varianta aceasta a lamiei care zice: au, firar să fie, ce naiba este și cu musca asta care bâzie? Este acel corp fizic al nostru care trăiește toate loviturile, care încasează toți pumnii, care trece prin suferință, agitație, anxietate, lamentare, victimizare, care se văicărește de dimineață până seara și care nu găsește noimă în absolut nimic, ci zice: Doamne, ce grea este viața asta. Dar este o corelare foarte strânsă între toate aceste trei stări și voi vorbi astăzi mai mult despre elementul pământ și cum evoluează acesta pentru a putea reîntregi pe Adam Kadmon sau pe Insani Kamil sau pe omul iluminat, omul desăvârșit, așa cum l-a hărăzit Dumnezeu la începutul timpurilor. Pentru acest lucru, bineînțeles că mi-am pregătit o fișă în cariocă și sper să nu vorbesc foarte mult astăzi. Inspirația este extraordinar de mare și, credeți-mă, se conectează cu foarte, foarte multe puncte pe care aș fi vrut să le subliniez și să le cuprind într-un singur material, dar de fiecare dată spun cu smerenie, înainte să apăs pe butonul play al acestei sau record al acestei camere de filmat, mă rog la Dumnezeu să am curajul să exprim cât de bine se poate mesajul, astfel încât să atingă sufletele oamenilor. Așa că, chiar dacă informația care a venit este vastă, acest vorbitor sau emițător care se află în fața voastră va face uz de toate acele unelte care îi sunt caracteristice. Voi face uz de cunoștințele mele de tarot, voi face uz de cunoștințele mele de alchimie, de cunoștințele mele despre elemente, de cunoștințele mele despre astrologie și le voi îmbina, bineînțeles, cu tot ceea ce mi oferă mintea și capacitățile mele intelectuale care au fost lustruite și școlite ani la rândul, ca să pot exprima mesajul în acest mod. Dacă aveți o altă specializare, același mesaj se poate descărca prin voi, prin cea mai frumoasă muzică pe care o puteți compune. Dacă aveți o specializare în bucătărie, spre exemplu, atunci veți face cea mai frumoasă și prezentabilă tartă pe care puteți să o preparați vreodată, da? Dar, pentru că acum vă vorbește la mie alchimia, eu voi face uz de toate acele lucruri pe care eu le-am acumulat în interiorul meu, da? În special de psihologie, astrologie, tarot, elemente, alchimie, etc. Și iată că am venit cu această fișă în cariocă prin care vreau să vă prezint cum evoluează elementul pământ, pentru că tot vorbim despre luna nouă în Taur și consider că acest lucru se va manifesta la nivel general în toată umanitatea. Am vrut să mai divulg ceva, dar este ceva profund personal pe care nu vreau să-l împărtășesc deocamdată cu nimeni. Este acolo, anumite trăiri le am în sufletul meu, iar anumite trăiri nu pot fi spuse, nu pot fi rostite. Tot ceea ce rostesc va fi trecut prin filtrul personalității mele, prin filtrul inteligenței și, capacității mele verbale de a le expune, da? Haideți să începem cu această prezentare și țineți cont că acest lucru va fi deja demarat încă din acest stadiu de pe 19 aprilie, când este luna nouă în Taur, pentru marea majoritate a oamenilor care vor putea percepe acest mesaj, da? Iată și fișa mea faimoasă în cariocă și am notat aici sus, ca antet, toate cele trei stări de agregare despre care spuneam că se regăsesc în fiecare om. Unele dintre aceste stări de agregare se găsesc prezente, în special starea de experimentator, iar starea de emițător și starea de observator sunt latente, invizibile, sunt energie potențială, dacă vreți, și nu se manifestă în lumea concretă decât când elementul pământ va trece prin anumite modificări sau prin anumite procese care îl vor transforma într-un element mult mai maleabil și mai primitor, da? Începem practic de la stările de agregare sau elementele asociate acestor stări de agregare, da? Pentru fiecare în parte avem câte un element caracteristic. Experimentatorul este elementul pământ. Cu toții suntem creați din pământ. Se spune că omul a fost creat din pământ sau din lut în toate culturile mari ale lumii. La starea de emițător avem elementul foc, da? Emițătorul trebuie să fie înflăcărat de o pasiune, să aibă un drive, să aibă o direcție, să aibă o menire, să aibă un har, un talent anume, un talent specific prin care să comunice, cum spuneam eu, ca o antenă, decodând în stilul lui propriu și personal ceea ce primește de la marele observator. Iar elementul observatorului este eterul. După ce am notat elementele sub fiecare dintre aceste stări de agregare ale omului,
Mi-a venit așa o descărcare divină prin care să arăt corelarea dintre acestea. Dar haideți să rămânem deocamdată la elementul pământ. Omul a fost creat din lut. Am trecut cu toții prin niște stări în care am conștientizat că ne-am născut în carne, sânge și oase pe acest pământ concret, dur, aspru, cu condiții vitrege, de care a trebuit să ne ferim, de care a trebuit să ne legăm pentru a dobândi mai multă siguranță și mai multă stabilitate. Așa că pornim practic de la a fi piatră. Acesta este stadiul primar al elementului pământ. O piatră care are o densitate foarte mare, este foarte închegat, foarte solid, nu cunoaște absolut nicio aerare, nicio aerisire, nu are nicio portiță în interiorul său, nu are absolut nicio deschidere. În stadiul piatră este fiecare om care deocamdată nu s-a trezit la latura sa spirituală. Este un om care trăiește true and true. Trăiește cu ceea ce vede, cu ceea ce palpează, cu ceea ce simte prin intermediul celor 5 simțuri ale sale. Nu există pentru el absolut nimic în afara corpului său fizic. Întreaga sa preocupare este pura supraviețuire. Da? Încearcă să-și facă toată viața în jurul acestei supraviețuiri, să-și protejeze corpul fizic, să-și îl perpetueze ca specie, să mănânce, să-și îl hrănească, să-și asigure longevitatea și așa mai departe. Piatra, practic, este interesată de a avea un fundament, un postament pe care să stea și să stea cât mai nemișcată și mai fixă, fără a fi afectată de factorii sau celelalte elemente din jur. Dar, bineînțeles că viața aceasta este cursivă și schimbătoare. Spuneam eu cuiva, singura certitudine în această viață este schimbarea. Așa că, indiferent că piatra dorește să stea înțepenită locului, la un moment dat asupra ei vor acționa niște forțe externe invizibile. Așa că piatra noastră va trece printr-un proces de sfărâmare sau de zdrobire, am spus eu, măcinare dacă vreți, prin diferite condiții ale vremii. Da? Dacă trece apa, macină pietrele. Dacă bate vântul, iarăși roade, corodează pietrele. Dacă ardem o piatră, ea este puțin arsă și este acoperită de cenușă la exterior. Așa că piatra noastră începe să treacă printr-un proces alchimic și să se modifice. Cu ce se traduce această piatră la nivelul existenței noastre umane? Piatra suntem cu toții în momentul în care ajungem pe acest pământ. Dar trecem prin diferite greutăți ale vieții, prin diferite condiționări, prin diferite pedepse sau recompense pe care le primim din partea celorlalți și începem să descoperim de fapt suferința. Trecem prin tot felul de suferințe, de pierderi, de dureri, de lamentări, de anxietăți, de neliniști sufletești și piatra care era odată închegată și foarte densă, începe încet, încet să se farme, să se macine, să se zdrobească. Se zdrobește din ce în ce mai mult până când se transformă în bucățele mai mici de piatră și iarăși tot mai mult până când se transformă în praf. Când ajungem în stadiul acesta de praf, suntem practic făcuți țândări. Stadiul acesta este stadiul prin care trecem absolut toți pe această planetă, indiferent de statutul nostru financiar, indiferent de statutul sau poziția noastră socială. Toată lumea cunoaște suferință pe acest pământ atâta timp cât se ține foarte tare. Și în zen este o vorbă foarte puternică că acei arbori care sunt foarte rigizi sunt primii care sunt rupți de vânt. Dar salcia, pentru că se mlădie de câte ori bate vântul, ea este mult mai rezistentă. Da? Cu cât noi suntem mai închegați, încrâncenați, înverșunați și ținem lucrurile în loc și încercăm să păstrăm această fixitate și nu vrem să devenim flexibili și maleabili, cu atât greutățile vieții, vicisitudinile vieții, cum se spunea în cărțile de istorie, ne vor afecta tot mai tare. Așa că cu toții trecem prin suferință, bogatul plânge de bogăția altuia, săracul plânge de faptul că are prea multă sărăcie în comparație cu bogații și așa mai departe. Indiferent, cu toții trecem prin suferință, este primul stadiu alchimic al vieții noastre pe acest pământ. Așa că, prin aceste procese de sfărâmare, zdrobire, ajungem practic la smerire. Praful reprezintă stadiul interior al nostru de om smerit. Atunci când cedăm puterea și spunem: Doamne, fă ceva cu mine, că eu singur nu mă descurc. Doamne, lasă asta pe seama Ta, pentru că eu mi-am dat seama că cu propriile mele puteri nu am absolut nicio valoare, nu am absolut nicio forță de a mai înainta. Este stadiul acela pe care îl atinge omul în general parcurgând noaptea neagră a sufletului. Este smerit, este cioplit, este bătut cu ciocanul precum un fier încins, este modelat
să se transforme în ceva, într-un material mult mai flexibil, din care ulterior putem crea ceva mult mai prețios. Așa că în urma acestui proces de fărâmare ajungem la stadiul de praf. Până acum avem doar stadiul de experimentator, ca stare de agregare în care ne aflăm. Dar pe fundal începe să lucreze emițătorul. Emițătorul, care este acest stadiu în care devenim cu toții niște antene, niște canale, niște, legături sau punți de legătură între divinitate și planul material. Emițătorul este cel care e posesorul harului divin și care vine să exercite aici pe pământ toate acele talente ale sale pentru a lăsa lumea mai bună decât a găsit-o. Așa că elementul foc, pe fundal, se coboară și se transformă în elementul apă, ajungând aici să ne confere planului nostru material emoție și empatie. Ce se întâmplă cu fiecare om după ce este ciocănit de viață, după ce este bătut de soartă, după ce trece prin tot felul de suferințe și pierderi? Începe să devină mai empatic. De acum când se întâlnește cu un alt om care a trecut prin suferințe, are așa o comuniune sufletească, creează o punte de legătură, creează o conectivitate reală cu cineva. Nu mai este o piatră de sine stătătoare. Praful este spulberat de vânt, plimbat de colo-colo și se amestecă cu praful iscat dintr-o altă piatră. Putem să ne contopim, să relaționăm pe baza emoțiilor noastre, pe baza trăirilor proprii, pe baza experienței de viață acumulate și totodată pe baza empatiei dobândite în interiorul nostru. Așa că, pe nesimțite, din spațiul invizibil, se asociază de acum, de acest praf, elementul apă. Care este rezultanta combinației dintre elementul praf sau pământ și elementul apă? Se naște, bineînțeles, o mocirlă. Și spuneam eu în descrierea nopții negre a sufletului că este acea stare de îngălare, de, îmbâxire, în care ne simțim practic, foarte, foarte greoi și nu putem să înaintăm foarte ușor prin viață. Este acea confuzie tenebroasă care ne afectează mintea și spiritul și care ne face să ne punem anumite întrebări grele ale vieții. Cine sunt eu? Care este menirea mea? Trebuie să fie ceva la viața asta mai mult decât ceea ce am îndurat, mai mult decât propria mea suferință, mai mult decât propria mea siguranță. Și se nasc astfel întrebările grele ale vieții, începând ca omul să-și ridice ochii din țărână și să-și îndrepte tot mai sus spre cer. De acum praful nu mai are aceeași densitate precum piatra, începe să fie mai aerat, mai afânat. Coborâm pe acest traseu, praful s-a combinat cu apa, s-a transformat în mocirlă, dar pe parcurs are loc un proces de afânare, de deschidere sau de flexibilizare, spuneam eu. Acest proces este practic acel proces în care începem să conectăm mai mult cu ceilalți. Începem să ne vedem ca fiind parte dintr-un sistem mult mai amplu, fiind parte dintr-o menire mult mai importantă, fiind parte dintr-un univers mult mai vast, conectând astfel informații legate despre macrocosmos cu informații legate de microcosmosul nostru. Vedem elementele din natură și putem să facem corelații cu experiența noastră proprie de viață. Și astfel se nasc, spre exemplu, acele postări inspirate ale mele în care pur și simplu privesc o muscă captivă în balconul casei mele, pe care am încercat să o dau afară și am văzut că ea se agita tot mai mult, deși am deschis o fereastră și încercam să o ghidez să ajungă înspre fereastra respectivă. Astfel, omul începe să zărească în elementele din natură tot felul de lucruri pe care el însuși le-a trăit în interior. Începe să vadă că tot ceea ce percepe la exterior nu este decât o proiecție a sinelui său propriu. Începe cu adevărat să se privească cât mai aproape și să ajungă în miezul existenței sale, de acolo de unde a originat. Este etapa în care ne eliberăm de condiționări, de părerea bună a celor din jur, de ceea ce se așteaptă societatea să obțină de la noi și ne îndreptăm atenția spre ce vreau eu, ce mă pasionează pe mine, ce îmi place, ce îmi doresc. Atâta m-am izbit în viața asta de toate lucrurile pe care nu mi le-am dorit, atâta m-am confruntat cu suferințe încercând să obțin lucruri pe care alții le au și pe care le obțin foarte ușor, dar care nu se aflau cu adevărat pe calea mea. Și încep să mă întreb, dar care este cu adevărat calea mea? Care este cu adevărat muzica pe care eu ar trebui să o cânt pe acest pământ? Așa că are loc acest proces de afânare, care nu este întâmplător, ci apare tocmai pentru că intervine acum și
starea de agregare de observator, care este mută, tăcută, spuneam eu, nu are absolut nicio contribuție reală, palpabilă în plan material, dar se coboară acest element eter și adaugă elementul aer. Elementul aer care se combină și ne creează, practic, solul fertil. Dacă amestecăm aer cu noroi, va deveni un sol afânat, un sol care este fertil, da? Conține oxigen și de acum poate găzdui fiecare sămânță ce poate încolți și să se transforme într-o plantă sau într-un copac sau într-un pom fructifer foarte, foarte roditor, da? De acum, practic, elementul pământ a fost prelucrat în 3 etape deja. De la stadiul piatră a trecut prin fărâmare, prin măcinare, prin suferință, prin smerenie și s-a făcut praf. În momentul în care s-a făcut praf, s-a predat practic în fața unei existențe mult mai mari pe care de acum o recunoaște și la care se închină practic. Asta înseamnă de fapt smerenia, când realizăm că noi cu propriile noastre puteri suntem nimic decât dacă suntem infuzați cu forța divină, cu forța creatoare, cu forța vieții absolute, da? Așa că trecem după aceea la un nou stadiu, stadiul acesta al prafului care se afână, se tot afână până când devine un sol roditor sau un sol fertil, în care practic se infuzează de acum toate cele 3 elemente. Am pornit de la elementul pământ, s-a infuzat elementul apă, apoi s-a infuzat elementul aer, toate provenind din elementul eter, bineînțeles, și ajungem să devenim acest pământ roditor. După ce am devenit acest sol roditor, înăuntrul nostru apar combinațiile ideale sau perfecte de cele 5 elemente. De acum avem eter, foc, pământ, aer și apă. Aceste 5 elemente combinate reprezintă elementele din care a fost creat omul perfect, omul Adam Kadmon sau Insani Kamil, dacă vreți, în limbajul musulmanilor. Acest om este solul fertil care este pregătit să primească mesajul divin și să-l traducă prin propria sa experiență de viață, prin propria sa transformare interioară, pe care să-l expună la exterior și să-l și aducă în plan material. Și spuneam eu că semnul zodiacal al Taurului este asociat în tarot cu cartea Hierofantul. Hierofantul, care ține mâinile așa, sugerând acel simbol alchimic, as above, so below, sau legea universală a lui Hermes Trismegistus, prin care practic se creează o nuntă cosmică sau uniunea dintre divin și material. Divinitatea este, spuneam eu, o energie pur potențială. Ea doar există în armonie perfectă cu ea însăși. Dar ea este nimic dacă nu poate crea în plan concret sau material prin intermediul experimentatorului toate acele lucruri care există deja în sfera necreatului, în sfera imaterială, în sfera nevăzutului, le aduce și le materializează, le manifestă în plan concret. Și așa asistăm la tot felul de acte de creație prin care vine un inventator și lansează o nouă invenție, ne perfecționează tehnologia, avem vehicule cu care ne putem deplasa de colo-colo, avem bucate din ce în ce mai alese, avem tot felul de ustensile prin care ne facem pământul mai roditor, prin care ne transformăm corpul fizic să devină din ce în ce mai puternic și mai longeviv, etc. Iar aceste lucruri, bineînțeles că pot fi atinse doar de omul care s-a perfectat pe sine însuși, de omul Dumnezeu, omul conectat la spirit, dacă vreți, și acesta se face prin următoarele însușiri pe care le dobândește. Prin uniunea celor 5 elemente atingem pragul de inspirație, pragul de pasiune și creativitate. Întâi primim inspirația divină, pasiunea din interiorul nostru ne face să modelăm pâlnia sau antena prin care se descarcă acest voltaj imens de putere sau energie cosmică, pe care o canalizăm prin ființa noastră, prin însușirile pe care noi le-am dobândit în aceste procese de șlefuire a pietrei. Eu, spre exemplu, îmi folosesc, vocabularul, îmi folosesc calitățile vocale, îmi folosesc emoționalitatea mea personală și totodată cunoștințele mele de psihologie, tarot, alchimie, religie, spiritualitate, etc., pentru a transmite și a împământa prin aceste materiale care devin concrete în viața noastră a tuturor, aceste materiale pe care vi le prezint. Așa că mai întâi primesc inspirația divină,
apoi sunt infuzată cu pasiune, înflăcărare. Eu nu am stare până nu pot să filmez un material. Sunt foarte agitată, simt că sunt încărcată, mi se conectează tot felul de puncte disparate și pasiunea și înflăcărarea mea crește și crește și crește până când trebuie să o expulzez cumva la exterior, trebuie să o nasc din acest uter fertil. Și la un moment dat, tot ceea ce nasc intră în plan material prin creativitatea de care dau dovadă creând aceste materiale pe care le voi posta ulterior pe internet. Așa că acest om perfectibil este omul care și-a accesat latura creativă, este omul care a tras din fântâna invizibilă, din sursa tuturor lucrurilor, sursa cunoașterii întregului univers, a extras prin emoționalitatea sa și pasiunea sa interioară, prin trăirile și experiența sa de viață, caracteristice emițătorului și le concretizează doar prin prisma experimentatorului. Toate aceste materiale filmate nu ar fi fost posibile dacă nu ați fi avut un corp fizic în fața voastră. Aș fi susurat prin prisma vântului, aș fi fost o adiere de vânt, aș fi fost probabil o briză a mării, aș fi fost probabil o râmă care v-ar fi oprit atenția în loc pentru câteva secunde, dar nu aș fi avut acest corp fizic, această gură, această voce prin care să comunic mesajul pe care l-am în mine. Așa că avem cu toții toate cele 3 stări de agregare. Dar în primă fază suntem cu toții experimentatori. Cu cât șlefuim și lustruim și învățăm din suferințele vieții noastre, cu atât vom transforma această piatră într-un instrument mult mai maleabil, astfel încât să primim elemente de la celelalte 2 stări de agregare ale noastre, care sunt doar în pură potențialitate, adică nu se manifestă concret în plan material. Și omul trebuie să tragă cât mai multă învățătură din suferințele sale, să devină conștient de ce îi transmit bolile sale, de ce îi transmit suferințele sale, de ce îi transmit pierderile oamenilor dragi. Dacă le ia ca atare și nu învață nu trage absolut nicio învățătură din ele, atunci va rămâne la stadiul de piatră, veșnic supusă vicisitudinilor vieții, greutăților, angoaselor, suferințelor. Dar dacă va trage învățătură, va realiza încetul cu încetul că el nu este nimic fără puterea divinității sau, haideți să o spunem sincer, a lui Dumnezeu. Așa că, de-abia când conștientizăm la ce ne-au servit suferințele și să nu mai umblăm, criticându-L pe Dumnezeu, Doamne, dar de ce ai dat suferința? Când realizăm că suferința aceea a avut scopul să ne transforme dintr-o piatră închegată de o densitate mare care nu putea primi absolut nimic în interior, ajungem încet încet să ne deschidem practic percepția, ajungem să ne lărgim conștiința, ajungem să dezvoltăm empatie, care este caracteristica conștiinței hristice. Iisus, spre exemplu, a avut o empatie foarte mare pentru întreaga umanitate. Nu ai putea să vindeci morții, nu ai putea să înțelegi suferința seamănului tău dacă nu ai avea empatie. Ai fi pur și simplu ca un psihopat sau un sociopat, da? Cineva care se preocupă doar de sine, profund egoist și care nu are absolut nicio legătură emoțională cu celălalt, cu aproapele său. Așa că, după ce înțelegem toate aceste suferințe, începem să ne transformăm și să înțelegem că avem nevoie de puterea divinității în viața noastră. Iar după ce avem nevoie de puterea divinității în viața noastră, să ne mai prelucrăm încă puțin, devenind maleabili, flexibili, astfel încât să lăsăm să curgă prin această pâlnie odinioară înfundată muzica divină sau divinității din noi. Odată ce această muzică este lăsată să circule, făcând uz de toate experiențele de viață pe care le-am acumulat, de toată cunoașterea, de toată inteligența, de toate experiențele noastre de viață, vom putea să transmitem mesajul într-un mod unic pe care doar tu știi să-l folosești. Astfel ne descoperim practic talentul, iar talentul sau acest har interior, această menire a vieții noastre începe să fie relevată pe măsură ce lucrăm la ea și devine perfectată din ce în ce mai mult. Începem să adăugăm alte și alte surse de cunoaștere pentru a transforma și a șlefui tot mai mult acest talent, sau nu neapărat al șlefui pentru că el este deja perfect, dar al lustrui și al șterge de praf și de mătuirea care era deasupra acestuia în toți acei ani în care trăiserăm netreziți și nedispuși la absolut niciun compromis și la absolut nicio conectivitate cu divinitatea. Și, ca să concluzionez acest frumos material, am zis să fac și legătura între cele 3 stări de agregare pe care le are fiecare om. Marea majoritate a oamenilor sunt în stadiul de experimentator o bună bucată din viața lor, unii nu se trezesc absolut niciodată. O bună parte deja întrevede această
emoționalitate din interiorul lor, când sunt infuzați de emițător și încep să-și citească sau să dorească să vadă dincolo de existența lor trupească, încercând să descopere sensuri ale vieții pe acel nivel existențial al lumii duale în care vor să scape de suferință sau vor să descopere ceva mai mult la viață. Și acei oameni au preocupări care în continuare sunt externe lor, se preocupă de tarot, de astrologie, de tot felul de predicții, dar cel puțin au ridicat ochii din pământ și încep să privească spre cer. Și sunt o mână de oameni, să spunem, sau un număr mai restrâns de oameni care ajung să traverseze toate aceste etape, făcând tot timpul introspecție, tot timpul analiză, tot timpul corelare cu interiorul lor pentru toate lucrurile cu care se confruntă în lumea reală, care reușesc să fie infuzați cu acest element al eterului sau elementul aerului, în care întregesc sau acced întreg acest proces de individuație, de întregire a umbrelor și luminilor din interior, de reunire a lui Yin și Yang, de nuntă cosmică, de conexiune a divinului și a materialului din ei înșiși, care încep practic să cânte pe propria lor voce, pe propria lor tonalitate, în propriul lor ritm, ceva ce este de folos atât lor cât și semenilor acestora, da? Corelarea dintre aceste trei stări de agregare este următoarea, spuneam eu. Experimentatorul este conectat mai întâi la emițător, iar apoi ajunge să fie corelat la observator. Și, practic, experimentatorul, tot ce face în această viață este să parcurgă un drum de la stadiul său de piatră, stadiul său neșlefuit, de la stadiul de cărbune, dacă vreți, până la stadiul său perfectibil, perfect, care este după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, în care are acces la cele trei forțe și anume inspirație, pasiune și creativitate, prin care poate să canalizeze energiile de sus pentru a le traduce și a le materializa în plan concret, tridimensional. Așa că tot ceea ce parcurgem în această viață este un lung traseu, este o cale pe care ne-o pavăm cărămidă cu cărămidă cu cărămidă până ajungem la stadiul acesta de om iluminat. Și spuneam eu că acest experimentator creează o cale. Iar acum aveți răbdare cu mine câteva secunde, pentru că voi face niște adnotări deasupra acestor trei stări de agregare, prin care vreau să vă fac, bineînțeles, o legătură și cu Biblia. În cazul în care vă amintiți, în Biblie, Iisus le spune oamenilor: eu sunt calea, adevărul și viața. Experimentatorul creează calea, sapă șanțurile, pavează drumul, creează traseul, prin propriul lui corp fizic, prin propriile sale experiențe de viață, prin propria sa trăire, prin toate lucrurile pe care le înfăptuiește în planul acesta concret material, nu facem decât să ne luăm lopețile și să săpăm în întuneric prin acest pământ care este foarte dens și foarte greu. Ulterior, suntem infuzați cu elementul foc, care ține de pasiunile noastre interioare, trăirile noastre. Sunt și elementul apă, bineînțeles. Elementul foc și apă sunt de fapt viața, sunt forțele care creează viața. Așa că suntem infuzați cu pasiune, dar și cu trăire, emoție, empatie, conectivitate, relaționare cu ceilalți, care reprezintă adevărul. Adevărul acesta care se dezvoltă de la un adevăr mai mic personal până când ajungem la adevărul adevărat, care este valabil atât pentru noi cât și pentru ceilalți, adevărul sau cunoașterea cosmică, cunoașterea universală. Așa că stadiul de agregare al emițătorului este asociat cu adevărul. Prin fiecare din noi se strecoară și se scurge adevărul. Faptul că noi îl traducem prin cuvinte care sunt caracteristice vocabularului nostru personal face ca acel adevăr să capete un anumit sens. Cel care mă privește prin prisma propriei sale pâlnii sau propriului său, unghi de percepție și acesta poate să distingă doar frânturi din adevărul meu. El poate decide în mintea sa că este adevărat sau că este o minciună sau că este o ciorbă sau că e o balivernă totală ceea ce eu comunic în acest material.
Dar asta nu înseamnă că prin mine nu se scurge adevărul și asta nu înseamnă că prin tine nu se scurge adevărul atunci când faci acțiunile pe care le faci, caracteristice talentului tău. Iar pentru stadiul de agregare al observatorului avem viața. Este elementul eter care se află la baza tuturor celorlalte 4 elemente și care ne infuzează în toate aspectele vieții noastre. Acest martor tăcut, acest martor imperceptibil care sălășluiește în fiecare din noi, sau subconștientul nostru colectiv, dacă vreți, este cel care ne îngăduie și ne creează spațiul pentru ca noi să putem tropăi, alerga de colo-colo, striga în gura mare, bălmăji tot felul de lucruri împotriva sau pro-divinitate și așa mai departe. Așa că acesta ne oferă cadrul, acesta ne oferă calea, iar acesta ne reprezintă metoda de a merge pe această cale. Și spuneam eu că împreună atinse și reunite aceste 3 stări de agregare, experimentator, emițător și observator, constituie calea, adevărul și viața. Când Iisus spunea eu sunt calea, adevărul și viața, știți foarte bine că spun mereu despre Iisus că nu este un om care a trăit pe pământ, ci este o stare de conștiință, este starea supremă de conștiință sau conștiința hristică. Atunci când reunim toate aceste forțe din noi și când creăm această trinitate sau triuniune, dacă vreți, între cele 3 stări de agregare, atunci atingem pragul de om perfect, de om iluminat, de Adam Kadmon, omul întregit, după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Și atunci devenim cu adevărați co-creatori, pentru că așa le este mai ușor oamenilor din sfera spirituală să vorbească despre omul iluminat, fiindu-le frică să-l asocieze sau să pună semnul legal cu Dumnezeu, dar eu vă spun cu mâna pe inimă, este însuși Dumnezeu în plin proces de creație. Atingem acest stadiu de creator și continuăm actul genezei. Prin intermediul oamenilor care sunt conectați puternic la creativitatea din ei și care reușesc să și implementeze această creație în plan material, geneza se continuă în fiecare zi. Și spuneam eu că fiecare suflet de artist este un creator. Fiecare suflet de artist este un Dumnezeu. Dacă vă gândiți un pic la exemplele marilor artiști ai acestei lumi, pictori, spre exemplu, ca Picasso sau Michelangelo, ei au trăit, au suferit pe acest pământ din punct de vedere fizic, carnal, ca experimentator. Au avut unii dintre ei, spre exemplu Modigliani, citiți despre el, vieți tragice, de-a dreptul tragice, cu foarte multe morți și cu foarte multe pierderi în viețile lor, dar care au reușit să-și transforme corpul în această antenă pură prin care s-au descărcat niște opere pe care le valorificăm sute de ani după moartea lor. Da? Așa că acestea sunt cele 3 stări de agregare prin care se malează, se flexibilizează omul aflat în stadiul de pământ dens sau piatră până atinge stadiul perfectibilității sale. Iar acest proces îl asociez prin termenul de astrospiritualitate cu luna nouă în Taur, pentru că conștientizez că aceste transformări au loc în mine, iar dacă au loc în mine, vor avea loc în toate proiecțiile mele și anume în toți oamenii cu care eu relaționez, inclusiv cu cei cu care comunic pe acest canal. Am remarcat deja că am prietene care erau excesiv de pragmatice, care mă sună să-mi spună că s-au simțit, nu știu, precum o ciocănitoare și că au simțit că pot zbura, sau că au simțit că au loc transformări interioare în sufletul lor, sau că au conștientizări puternice. Niște oameni care nu credeau în absolut niciun mesaj pe care eu îl transmitam din sfera spiritualității. Așa că m-am liniștit în sinea mea, m-am dus și am băut o cană de cafea și mi-am spus, dacă eu mă transform în interiorul meu, întreaga mea realitate se transformă. Toate proiecțiile mele vor crește odată cu mine. Iar dacă eu consider că această lună nouă în Taur aduce flexibilizarea acestui sol pentru a-l transforma într-un sol roditor și fertil, astfel încât cântarea divină să se descarce prin el, înseamnă că pentru toți ascultătorii mei, procesul acesta a început deja. Acesta este mesajul meu de astăzi. Pe data viitoare, vă pup, rămâneți în lumină, țineți cont de întuneric, nu vă blamați suferințele, țineți cont de ele, analizați-le, vorbiți cu ele, vedeți ce vor să vă transmită și trageți învățături, pentru că în tot acest timp procesul nu stă în loc. Pavați drumul cărămidă cu cărămidă cu cărămidă. Vă pup, pe data viitoare, la revedere!